Bună, eu sunt Alex și am revenit cu Five Nights at Freddy 1. A doua noapte, da. Da, a doua noapte. Vedem dacă putem să trecem. Yay. Sper că trecem. Să vedem despre ce e vorba. Să vedem. Ok. Nimic până acum. Niciodată nu-i nimic. Ok. O să dăm mute cal. Unde e Cica? Ok. Deja a plecat unul. O să ne uităm numai la... Ce știu? A plecat și banii. Da. Super, perfect. Ce ne lipsea nou? Dar unde îi? Banii, unde ești? Unde ești? Nu cred că e banii, da, mă rog. Cica e aici. Banii văd că nu s-a mișcat și... Kitchen, nimic, să mergem. Nimic. Ok, cred că Cica e în bucătărie, pentru că și se aude. Ok, da, unde-i banii? Oare e aici? Nu prea se vede așa de bine. Nu știu. Nu cred că... Nu știu. Da, pe aici. Unde oare să fie? Pleacă... Măcar unde-i? Plecat? Nu. Unde-i? Ce? Nu. Ok. E banii? Ok, în ce? Ok, aici e Cica și banii. Acolo. Una dimineața. Aici și aici. Să ne uităm numai pe camerele astea să vedem dacă pleacă. 2 dimineața, la 6, așa de bine, nu-i bine. Nu mai uităm așa de mult pe cameră. Nu s-a mișcat. Cum? De ce am făcut asta? Poate 3 am. Poate 3 am. Aici. Aici. Da.
pleacă. Da, atunci, unde e Cica? Cica, ok. Pleacă. Pleacă, mă. Du-te acasă la tine. Du-te acasă la tine. Că nu mai era asta cu ușa deschisă. Hai, mă, pleacă odată. Pleacă. Pleacă. Pleacă odată. Bă, dar frate, ăsta nu mai pleacă de aici până mâine. Ok, plecat. Cica nu e pe aici. Ăla e acolo, Cica e ăla, nu știu unde e. Aici. Mai dum pe ăsta și pe ăsta. Cica, nu te mișca. Să nu te abici, bre. 3 ani, 32 ani, e bine. O să mor, nu e bine. Nu mă uit așa de mult pe camere. Nu, unde? Unde? De Cica. Cica. Nu, mor. No, n-a murit. Da. Am murit. Am murit. De ce? Bun, noaptea asta e chiar grea. Frate, super. Nu e grea, e super. Super grea. Ok, da, deci cam că episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!